Atestată documentar încă din anul 1215, dar cu o existență care se pierde în negura timpului, localitatea Potău merită de multă vreme să-i se realizeze o prezentare documentară. În 2003, pe teritoriul cuprins între Medieșul Aurit și Potău, la locul numit Togul lui Schweitzer, au fost descoperite artefacte din aur și bronz. Zona a reprezentat un adevărat centru al epocii bronzului timpuriu. Prima atestare documentară a satului Potău datează din anul 1215 și apare în registrul de la Oradea cu numele Mogoș Mortu, mal înalt, iar din anul 1271 localitatea este menționată cu numele Pătău. Vatra satului Potău se afla chiar pe malul Someșului. În acele vremuri, de la Medieșul Aurit treceai numai prin păduri bătrâne de stejar, cu arbori groși și foarte înalți. Multă vreme, satul Potău a aparținut de cetatea Medieșului. Zona în care era situat Potăul, în vecinătatea imediată a Someșului, se afla la confluența dintre două moșii nobiliare. În primul rând, maurițienii, care își aveau reședința la Medieș, și drăgoșeștii, care stăpâneau satele de sub Codru și aveau reședința la Ardud. 1514. Pentru prima dată apare forma Mogoș Mort, alia nomine Potohazo. 1622. Din acest an cunoaștem numele primului preot reformat din Potău, Megheși Gheorghi. Un mare proprietar din zonă, pe nume Poto, a tăiat o bună bucată de pădure, transformând-o în teren arabil, pe care și-a construit casa și ferma. Se spune că o mare inundație, probabil în jurul anilor 1690-1710, a dărâmat satul Mogoș Mortu și că toți locuitorii s-au mutat în zona casei lui Poto, pe terenuri defrișate din pădure și puse la dispoziția sinistraților. Satul reconstruit lângă casa lui Poto a primit chiar acel nume, de Potohazo, românii zicându-i scurt Potău. Acest lucru a dus în prezent la dezbaterea dintre diferite teorii legate de etimologia denumirii localității din prezent. Importantă componentă hidrografică a localității stă și la baza uneia din tezele lansate asupra denumirii satului de Pătău, devenit Potău, adică satul de pe sau dintre ape, după unele păreri, denumirea provenind de la întemeietorii satului, daco-romani. Indubitabil, satul Potău este așezat într-o zonă cu o salbă de așezări dacice confirmate arheologic. În 1717, satul nu a fost ocolit de tătarii lui Recep Han, care au ajuns până în Medieșul Aurit, coborând pe firul Someșului și pustiind totul, Visoceani Șandor fiind amintit ca proprietar în Potău. 1726. Marele geograf maghiar Bel Matias caracterizează localitatea Potău ca așezare românească în vecinătatea apei, aproape de cursul Someșului. 1729. Conscripția din acel an îi amintește pe proprietarii P. Zoltan și I. Poto, acest lucru ducând în prezent la diferite teorii legate de etimologia denumirii localității din prezent. 1747. Satul era stăpânit de groful Chemeni Laslo, baronul Veselenii Ferenc, Zoltanii Peter, Poto Ferenc și Banioi Marton. 1787. A fost efectuat un recensământ la inițiativa împăratului reformator Iosif al II-lea. În acest an a fost construită Biserica Greco-Catolică. 1799. Într-o celebră lucrare, istoricul Vai Ondraș afirmă că Potăul era locuit de români, de credință veche, și maghiari reformați. În 1801 apare sigiliul localității Potău. 1814. La Potău era un singur mare proprietar, familia Banfi. În anul revoluționar european 1848 mai sunt semnalate mișcări revoluționare și în părțile Potăului.
1874. La 17 decembrie are loc cununia între teologul absolvent de Roma, dr. Vasile Lucaciu, și Paulina Șerbac, fiica parohului din Potău, Ioan Șerbac senior. 1875. Se începe reconstrucția actualei biserici românești cu hramul Sfinții Arhangheli Mihail și Gavril. În 1884 a fost inaugurată calea ferată Satu Mare - Baia Mare. 1896 a fost deschisă o școală de stat și în Potău. În 1914 începe primul război mondial. Din Potău au fost mobilizați 92 de bărbați români. În 1918, 1 decembrie, la Marea Adunare Națională de la Alba Iulia a fost prezent și fruntașul din Potău, Gheorghe Rusu. În 1921, 25 iulie, vizită canonică a episcopului Iuliu Hosu în Potău. Ulterior a fost ales senator de drept în Parlamentul României Mari, iar în 1945 membru de onoare al Academiei Române. În 1930 este înființată Episcopia Greco-Catolică de Maramureș cu sediul la Baia Mare. Potăul va aparține acestei dieceze până în toamna anului 1948, când cultul greco-catolic a fost interzis. 1948, 1 decembrie, este decretată desfințarea Bisericii Române Unite cu Roma Greco-Catolică. În 1966 a fost electrificată localitatea. 1968 a avut loc o nouă împărțire administrativă a țării în 39 de județe. Potăul aparține de atunci județului Satu Mare. 1987-1989 a fost pictată Biserica Românească. 2015. Din toamna acestui an, școala gimnazială cu clasele 5-8 din Potău a fost desființată, elevii fiind nevoiți să studieze la Medieșul Aurit. Localitatea Potău este componentă a comunei Medieș, județul Satu Mare, alături de localitățile Românești, Băbășești, Iojib, Medieș Râturi, Medieș Vii, Cătunul Coloniei Iojib, Cătunul Lunca Potăului și, desigur, reședința de comună Medieșul Aurit, localitate de care o despart 4 kilometri. Localitatea Potău este situată pe partea dreaptă a râului Someș, artera principală a rețelei hidrografice a județului Satu Mare. Clima zonei în care se află Potăul este temperat continentală moderată. Vara, temperaturile medii sunt în jur de 17-18 grade, în timp ce iarna media coboară la -2, -3 grade. Variațiile sunt desigur mari. Verile pot fi caniculare și iernile foarte reci. Suprafața hotarului este una de șes, cu o singură excepție, prezența movilei, care adăpostește cimitirul vechi. Movila este situată lângă cel de-al doilea pod de piatră, de la ieșirea din sat, și ea a fost pavăza multimilenară a satului contra celor două râuri principale ale hotarului, Halaștăul, în maghiară însemnând tăul cu pește,
și un braț al Someșului. În trecut, culturile agricole erau dominate de grâu, porumb, cartofi, floarea soarelui, zarzavaturi. Toate erau lucrate manual sau cu ajutorul animalelor. Apele Someșului sunt populate cu somn, crap, clean, caras, știucă, porcușor, etc. Atât fauna sălbatică cât și cea domestică era diversă și numeroasă, în zonă predominând iepuri de câmp pentru care se organizau iarna vânători autorizate. Larg răspândite sunt rozătoarele, vulpi, viezuri, iar dintre păsări, lăstunii, graurii, prepelița, uliul. Animalele domestice erau un număr foarte mare. Tineretul bovin era crescut de primăvara până toamna sub cerul liber. O altă fațetă a conviețuirii dintre cele 4 naționalități, români, maghiari, evrei și țigani, este modalitatea de comuniune și colaborare interetnică armonioasă, caracteristica pentru toate localitățile din Transilvania. Înaintașii satului își amintesc cu plăcere de timpurile în care copiii satului de pe toate ulițele, Ulița Mare, Spinilor, Gropi, români, unguri, evrei, țigani se adunau la gropi sau la tău pentru a se juca împreună, iarna dându-se cu sania și patinele de lemn, iar vara înnotând în bălțile generoase. Începând din seara de ajun, corindau copiii mici, cu străicioare făcută din pânză de cânepă cu sută cu ață colorată. Băieții umblau cu steaua și cu irodul. Bărbații însurați corindau pe seama bisericii, iar băieții maghiari le corintau pe fetele românilor. În luna noiembrie începea torsul fuioarelor, șezătorile fiind frecvente până către sfârșitul lunii ianuarie. La crâșma lui Ghiuri Petri se întâlneau feciorii, bărbații însurați și bătrânii. Bune sau rele, aici erau centralizate noutățile satului. Iar în acele timpuri, oamenii participau cu bucurie la nunțile la care se cânta cu formații de instrumentiști, iar meserii care azi sunt dispărute reprezentau un motiv de socializare și comunicare. Avem exemplul unuia dintre cei mai renumiți cizmari ai Potăului, Gheorghe Rogojan, Ghiuri Flori Ghili. Nunta sa a avut loc în 1937. Era un foarte bun cântăreț și era chemat adeseori să aducă veselia la nunțile comunității Potăului.
Tehnica de construcție a caselor era cea care întrebuința lemnul. Până la începutul secolului al XX-lea, în zonă au existat masive întinderi de păduri de stejar. Cele două încăperi, casa dinainte și cea dinapoi, aveau cam aceleași dimensiuni. Prima era folosită în special pentru primirea oaspeților, iar cea de-a doua era destinată locuirii curente. Casele în trecut erau modeste, construite din două camere despărțite de tindă care adăpostea cuptorul de copt pâine și hornul slobod, în care se afuma porcul tăiat la Crăciun. Acoperișul era confecționat din paie de grâu treierat sau cu paie de secară. Astăzi, astfel de case sunt rarități. Dar iată câteva case reprezentative. Casa lui Florian Tătăran, a Bușocoaii, ulița Spinilor numărul 262, astăzi demolată. Casa lui Gheorghe Roatiș, ulița Țărmure, demolată. Casa lui Tămaș Vasile, a lui Rontău, ulița Spinilor numărul 247, demolată. Casa lui Cădar Vasile, a Văsălichii Petri, ulița Spinilor numărul 285, renovată. Casa familiei Tătăran Gheorghe, Ghiuri Moașii, ulița Spinilor numărul 26. Casa familiei Rogojan Florian, Florea Ghilii, ulița Spinilor numărul 281, demolată. Casa lui Hepcal Ioan, a Mitrichii, ulița Gropi, demolată. Casa familiei Ioan Șter a fost renovată după redobândirea ei. O altă casă deosebită din sat este cea situată la numărul 332 pe strada principală, care a aparținut preotului greco-catolic Alexandru Sabău. Casa lui Popa Șandor, așa cum îl știau localnicii, este un edificiu emblemă a localității noastre prin arhitectură, stil și măreția ei. A fost construită după un proiect și bani trimiși de părinții lui din America. Lucrările au fost executate de un meșter din Seini și urmărite de mătușa preotului Alexandru Sabău. Actualmente, clădirea este în stare bună și a ajuns în proprietatea episcopiei greco-catolice. În afara muncii de fiecare zi, dintotdeauna oamenii au simțit nevoia să facă mișcare pentru relaxare, destindere, adică sport. În lumea satului, și ne referim aici la jumătatea secolului al XX-lea, lipsită de atunci de curent electric, televizor și aparate de radio, existau foarte puține și la Potău, tinerii s-au îndreptat spre jocuri individuale, cum ar fi popicele, dar mai ales spre cele de echipă, și aici supremația o deținea sportul rege, adică fotbalul. Un fotbalist născut la 25 mai 1959 în Potău, fundașul central Ioan Ghencean, a jucat fotbal la FC Olimpia Satu Mare, în divizia B, ani în șir el remarcându-se ca un stâlp al apărării, adesea fiind desemnat capitan al echipei. La un nivel înalt au jucat și Mircea Nastai, component al echipei FC Olimpia Satu Mare, Cornel Palfi, Vasile Ghencean, Bolaș Caroi și mijlocașul Gheorghe Rus la echipa Unio din Satu Mare. Despre legăturile familiei Poto cu Potăul s-a vorbit și în literatura maghiară. Petőfi Sándor este cel care a scris poezia Potopál úr. Ca sub blestem, un prinț departe de dincolo de Marea Mare, trăiește domnul Potopál într-o posacă în singurare. Cât s-ar schimba aici viața dacă o tânără soție, îl întrerupe domnul Poto. Ei, lasă, timpul o să vie. Pornește spre ruină casa și umezeala o pătrunde. O tablă de pe casă, vântul o duce, Domnul știe unde. S-o reparăm curând, căci cerul se va uita prin Bagdadie. Îl întrerupe domnul Poto. Ei, lasă, timpul o să vie. Grădina-i jalnică, în schimb, e numai floare arătura și maci în fel de soiuri și-au pus pe brazde țesătura. De ce se lenevesc argații și plugul zace pe câmpie? Îl întrerupe domnul Poto. Ei, lasă, timpul o să vie. Mondirul său și pantalonii s-au ros și s-au făcut prea rari.
S-ar potrivi doar la nevoie pentru o plasă de țânțari. Să-l chem pe croitor, postavul îl ai de mult din prăvălie. Îl întrerupe domnul Potter. Ei, lasă, timpul o să vie. Așa își târâie viața. Deși cu multă îmbelșugare părinții i-au lăsat de toate, nimic și niciodată n-are. Dar asta nu e vina lui. El e maghiar și bine știe străbuna patriei de viză. Ei, lasă, timpul o să vie. Potrivit administrației americane, între 1899-1928 au intrat în America 150.000 de români, majoritatea ajunși până la izbucnirea primului război mondial. Din Potău au plecat peste ocean reprezentanții ai familiilor Cădar, Rogojan, Mărcuș, Hiripan, Apan, Buzilă, Nastai, Costan, etc. Cei mai mulți s-au întors cu bani, cumpărându-și pământ. Interesantă este povestea moarii americhenii, care de fapt era o femeie cu numele de Sabo Maria, mai târziu Tămaș. Ea s-a născut în Statele Unite ale Americii, în anul 1915, probabil în Virginia. Tatăl ei a murit de timpuriu, astfel că mama, cele două fete și un frate s-au reîntors în Potău cu mai mulți bani, pe care i-au valorificat cumpărând pământ și construind o casă. În anul 2007, doi copii de-ai fratelui Mariei rămas în America în viață au venit în Potău pentru a vedea locul de naștere a bunicului lor. Ca un bilanț al primului război mondial, documentele atestă că la începerea ostilităților, Potăul avea 752 de locuitori, dintre care au fost mobilizați 92, 12 dintre aceștia nemai întorcându-se la casele lor, iar 4 au revenit invalizi. În timpul celui de-al doilea război mondial au căzut pe câmpul de luptă 13 români din Potău, al căror nume este trecut pe o altă placă la biserică. Vorbind despre opoziție la Potău față de regimul instaurat după terminarea celui de-al doilea război mondial, trebuie să amintim jertfa celui care a fost Sabin F. Mare. El s-a născut la 17 august 1920 la Potău. A fost ofițer de cavalerie la Făgăraș, tânăr locotenent, ajungând chiar șef al comenduirii de garnizoană. După instalarea regimului pro-sovietic, a fost scos din corpul armatei. În această perioadă face cunoștință cu mișcarea de rezistență anticomunistă din munții Făgăraș. Sabin Mare a hotărât să treacă în Occident, cu gândul de a reveni în țară la un moment oportun pentru a lupta împotriva uneltelor sovieticilor. Unul dintre instructorii CIA ai acestor eroi a fost chiar Neagu Giuvara, care în memoriile sale îl amintește pe capitanul Sabin Mare, vorbind deosebit de elogios despre el. Echipa sa a fost desconspirată, iar Sabin Mare a fost descoperit, împușcat într-un lan de grâu. Primăvara anului 1970 a însemnat pentru județul Satu Mare revărsarea puhoaielor Someșului, inundațiile. La Potău, pagubele au fost greu de estimat. Au fost distruse 64 de case.
Dincolo de răspunsul la etimologia denumirii localității, primordială rămâne conviețuirea armonioasă dintre locuitorii săi. Astfel, Potăul va rămâne o punte statornică peste veacuri, al cărui destin a fost și va fi influențat de râul Someș, sursa sa dătătoare de viață.